Limba tracă este o limbă dispărută și slab atestată, vorbită în antichitate în Europa de Sud-Est de către traci. Afinități lingvistice ale limbii trace sunt puțin înțelese, dar mai toți oamenii de știință consideră că era o limbă indo-europeană. Punctul în care traca a dispărut este un subiect de dispută. Cu toate acestea, este general acceptat că traca era încă în uz în secolul VI după Hristos. Antoninus de Piacenza a scris în 570 că în Sinai a existat o mănăstire, la care călugării vorbeau greacă, latină, siriacă, egipteană și besian, un dialect trac. Lingvistul bulgar, Ivan Vasilev Duridanov, încercând să determine zona în care s-a vorbit traca în cadrul familiei de limbi indo-europene, vede o apropiere deosebită a limbii trace de limbile baltice, spunând că limba tracă și limba dacă sunt legate genetic de limbile baltice. Lingvistul român Mircea Rădulescu a clasificat daco-moesianul și traca drept limbi baltice, rezultat al expansiunii baltice spre sud. Lingvistul american Harvey Meyer se referă atât la limba dacilor cât și a tracilor ca fiind limbi baltice și se referă la ele ca baltice de sud sau de est. El susține că are suficiente dovezi pentru a le clasifica drept baltoidice sau cel puțin asemănătoare baltice, dacă nu chiar dialecte sau limbi baltice, și îi clasifică pe daci și traci drept balți prin extensie. Jan Henrik Holst urmează același punct de vedere când clasifică traca ca aparținând limbilor baltice și propune denumirea acestei ramuri ca limbii sud-baltice. Limbile baltice sunt un grup de limbi înrudite, aparținând familiilor de limbi indo-europene și vorbite în principal în zonele care se extind la est și sud-est de Marea Baltică din Europa de Nord. Grupul de limbi este uneori împărțit în două subgrupe: Baltica de vest, care conține doar limbi dispărute, și Baltica de est, care conține atât limbi dispărute, cât și cele două limbi vii din grup: lituaniană, inclusiv lituaniană standard și samogitică, și letonă, inclusiv letonă și letonă literară. Deși sunt înrudite, vocabular lituaniană, letonă și în special vechea prusacă diferă substanțial unele de altele și nu sunt reciproc inteligibile. Limba prusacă veche, acum dispărută, a fost considerată cea mai arhaică dintre limbile baltice. Lituania și letona sunt cele mai arhaice și mai puțin schimbate dintre toate limbile indo-europene vii. Ipoteza lingvistică a unei ramuri traco-iliriene a fost serios pusă sub semnul întrebării în anii 1960, în privința existenței unei legături strânse între albaneză și tracă. Nu a câștigat o largă acceptare în rândul savanților și este respinsă de majoritatea lingviștilor, inclusiv de cei albanezi, care consideră că albaneza aparține ramurii ilirice indo-europeane. Dialectele limbii trace erau limba dacă, limba getică și limba moesică. Traca a fost rar folosită ca limbă scrisă și se pare că nu a avut o scriere proprie. Există doar câteva inscripții în grafie greacă. Cele mai multe dintre ele sunt foarte scurte și nu întotdeauna clar identificabile. Cel mai lung cuvânt este gravat pe un inel de aur. Cea mai mare parte a materialului lingvistic este cunoscut din denumirea unor locuri și ape. De exemplu, cuvântul pergamon este de origine tracă. La începutul mileniului, tracii au adoptat treptat limba greacă sau latină, conform liniei de separare Jirecek. Până cel târziu, în secolul VI după Hristos, ele fuseseră complet asimilate. Tracii din secolul XIII înainte de Hristos până la cucerirea romană erau cunoscuți ca războinici deosebiți. Homer, în Iliada sa, îi menționează ca aliați ai troienilor, scriind:
Dacă vrei să-ți găsești drumul în oștirea troienilor, acolo sunt tracii, care în ultima vreme au venit aici și stau depărtați de ceilalți la capătul îndepărtat al taberei și au drept rege pe Resus, fiul lui Eioneus. Caii lor sunt cei mai buni și mai puternici pe care i-am văzut vreodată. Sunt mai albi decât zăpada și mai iuți decât orice vânt care bate. Carul lor este poleit cu argint și aur și și-a adus minunata armură de aur, de cea mai rară măiestrie, prea splendidă pentru ca orice om muritor să o poată considera ca fiind numai pentru zei. Acum duceți-mă la corăbii sau legați-mă în siguranță aici, până când vă veți întoarce și veți dovedi cuvintele mele, dacă sunt false sau adevărate. Inscripțiile trace descoperite până acum au fost scrise ca cuvinte neseparate și cu litere grecești, ceea ce creează multe dificultăți în interpretarea lor. Prezentăm 4 inscripții care au o oarecare semnificație, urmând să insistăm asupra primelor 2. 1. O inscripție pe un inel de aur din satul Ezerovo, raionul Părvomaj, Bulgaria, datând din secolul V înainte de Hristos. 2. O inscripție pe o placă de piatră din satul Chiolmen, raionul Preslav, datând probabil din secolul VI înainte de Hristos. 3. O inscripție pe un inel de aur din satul Duvanli, raionul Plovdiv, datând probabil din secolul V înainte de Hristos. 4. O inscripție repetată de 4 ori pe vase de argint, descoperite într-o movilă lângă aceeași Duvanli, datând de la sfârșitul secolului V sau începutul secolului IV înainte de Hristos. Inscripția Ezerovo a fost găsită în săpătura din 1912 lângă satul Ezerovo, raionul Părvomaj, Bulgaria. Este formată din 8 linii și 61 de litere gravate pe un inel de aur cu următorul text. Academicianul bulgar Decev a propus următoarea lectură. Text: Rolisteneas nerenea tilteanesco arazea domean tilezupta mie erazilta. Traducere: Sunt Roleșteneas, descendent al lui Nereneas. Tilezipta, o femeie araziancă, m-a dat la pământ, adică m-a îngropat. Academicianul Georgiev, considerând că inelul a fost special făcut pentru o expunere solemnă de 3 zile a defunctului înainte de a fi înmormântat, a apelat la afirmația lui Herodot, conform căreia unele triburi tracice aveau obiceiul, când moare un trac nobil, să fie îngropat cu una dintre soțiile preferate. El a propus următoarea traducere: Rolistene, tu, Rolisten, eu, Nerenea Tiltea, mor liniștită lângă dragul meu răposat eu, care am hrănit, crescut copiii. Inscripția Chiolmen a fost cioplită pe o placă de piatră, spartă în partea de sus, care a fost găsită întinsă deasupra unui mormânt săpat în 1965 în satul Od Chiolmen, raionul Preslav, Bulgaria. Este scris și cu litere grecești, dar într-un mod deosebit. O linie a fost scrisă de la dreapta la stânga, următoarea, de la stânga la dreapta, este așa numitul bustrofedon, folosit de greci în secolul VI înainte de Hristos. Inscripția constă din 56 de litere în 3 rânduri. Inscripția se referă la o înmormântare și acest lucru facilitează interpretarea acesteia. Academicianul Gheorghev a oferit următoarea lectură. Text e bazesa asenhan etesigeg o en blavahagen en uas esenleted în ued en ne indacatres. Traducere: Ebar, fiul lui Sezasă, am locuit aici de 58 de ani. Nu deteriorați acest mormânt? Nu profanați chiar acest decedat, căci acest lucru la fel vi se va face. Inscripția Chiolmen provine din sud-estul Moesiei, la limita de nord a Traciei, conform lui Gheorghev, și arată unele trăsături daco-moesiene. Astfel, Gheorghev consideră limba inscripției ca aparținând unui dialect traco-moesian de tranziție.